Amin. Va fi de bine. Eu am scos, Aurel, nu sunt în casa dumneavoastră, da. Sunt stăpân. Suntem împreună. După scenariu. Și asta tot trebuie. Da. Asta film tot stai, așa că tot... Hai băieți, colindători, mulțumesc că ați venit la ograda noastră și nu uităm tradițiile, asta e foarte bine și cred că îți transmite și mai departe generațiile care vor veni după voi ca să prelungim tradițiile de Crăciun și de Domnul să fie un an bun, încă mai bun dacă este chip, să fim încă mai sănătoși, încă mai veseli, încă mai bănoși și încă mai prietenoși. Hai, să fim sănătoși, să vă rog, să fim sănătoși. Hai! Sărbătoare! Hai, nu mai e.
Среглец бăieți voce. Vitră și eu am și asumat să fac. Eu i-am luat, dar nu mai pot zi eu. Operator, tu iei? Da, nu. Pavel. Fiți sănătoși, la Aș putea mă duc. Da, da, da. Sada s-o gândit.
departe de pământ.